Trăiește experiența realității virtuale oferită de tehnologia 5D. Cinemax 5D, ca să trăiești totul ca realitate. Descoperă filmul din interior cu ajutorul efectelor de apă, lumină, mișcare și sonor. Te așteptăm în Bran, pe strada principală. Pentru mai multe informații, sunați la numărul de telefon 0734 888950. Through the screen. Nothing says date movie like a 3D ride to hell. Our hands. SOS Planet. One world, one future. That put you right inside the action.